Salutare și bine v-am găsit la primul video despre acest canal. Întâi, acest video nu va fi gen să ne jucăm prea mult, o să vă explic chestii despre acest canal, evoluție, nu chiar evoluție, mă rog, o să vedeți voi. Da, ce să văd dacă filmează. Ok. Deci o să ne jucăm Sam și da, o să fac o serie de Sam, mă gândesc să fac o serie și de story. Cum m-am gândit eu să fac acest canal, cam ca toți youtuberii mari, mici, nu contează, din curiozitate. Și uite-mă aici, am mai avut niște canale, dar nu eram activ și acum sper să am timp și tot felul de chestii. O să promit că nu o să mă las prea curând. Ok, deci să mă joc pe rpgogtimes.ro, o să mai joc și cu prieteni de-a meu, o să vedeți voi în alte episoade. Deci eu sunt Mădălin, am 14 ani și dețin canalul Solaris Total. Cum mi-a venit numele acesta? Pur și simplu mă jucam League of Legends și vedeam pe alții că își făceau promovare pe LOL. Și cred că o să fac și o serie cu LOL. O să mai joc și cu alți prieteni. Cam atâta. Adică nu o să opresc aici videoclipul, doar o să... Hai să ne mai jucăm. Deci, serverul este destul de greu, aș putea zice. Adică Uniferul spana mea costă 500 KK. Îmi dădea un K. Da. Și oamenii uită să-și... să facă asta. Și practic așa putem conduce mașini scumpe. Deci da. Plus nitro. Și am și un fel de mod de... dacă se aude tare sau încet, o să dau mai încet. Ok, hai fi bine așa. Și am vrut să mă reapuc pentru că mi-a reinstalat Windows și merge destul de bine, chiar zice. Iată, mergem să ne luăm gift-ul pentru că putem să ne luăm un gift de la CNN. Cred că eu pot să-l iau doar din SER. Trebuie, dar n-ar fi o problemă asta. Nu. Am cumpărat și o mașină asta pe stradă de la altul. Am dat 0,0 cenți. Și de aici mai cred că ai mașină ca mea, mă? O de poliție. Da, și practic aici dacă fără mașină în poliția nu te ia, nu te... Nu! Ok. Asta trebuie să o ascund undeva ca să nu fură altul. Trebuie să o pun aici, cred că ar merge. Ok, merge direct turismul. Și dacă o să auzi spamând, e normal. Asta e free, nu? Deci mergem la un brăduț. Acesta e brăduțul. Cred că a trecut 3 ore, dar nu știu dacă pot să iau de aici. Deci, da, doar LV, odată în SF, odată în LV, odată în LS, odată în SF. Acum trebuie să mă duc în LV. Nu! Ok, credeam că e mașina mea. Dar nu e mașina mea, da. Între ghilimele. Cred că nu pornește. Nevoie întâi să o par. De ce? Stai că știu unde este de reparat. E bine că am și nitro pe aia, deci o să ajung foarte rapid. Și pe canalul meu o să mai vedeți diferite serii cu jocuri indie, adică micuțe. Mai am și eu niște jocuri pe Steam cumpărate. Hai bine, puteți să intrăm unul în alt, că... cum ar fi chestia aia tot așa, full. Asta... ai fi după server. Ok. Nu știu, cred că o să fac și live stream-uri pentru că mi-a instalat Windows și acum o să meargă mai... bine. Sper. Ok, hai să... mă pe aici.
gândeam să fac un video de prezentare a serverului după ce fac video cu, adică primul video, adică acesta, n-are rost. Mai mult content pentru prezentare. În timp așa, episod cu episod, prezentăm diferite chestii. O pe aici pentru că e legal de... Nu muri! Mașină nouă. Dar e reparată de mine, normal că e nouă. Ok, și a dispărut. Adică cred că mașinile dispar când să iau foc. Dacă nu stau playerul respectiv în mașina respectivă. Asta e cu tracul. Trebuie burger, mașină măcar. Fost eu unul acolo, cred că e plecat. Să văd ușor cum mă dau jos. Să nu mor. Sure. Momentan videourile mele nu sunt editate sau ceva de genul. Ok. Da. Poate mai încolo, poate o să le editez. O să învăț de la prietenul meu să mă vezi să editez. Bă, frate, încerc și eu să ajung în SF, nimic. Bugetul e foarte mare, dar și lucrurile sunt foarte scumpe. Deci, bugetul e mare și lucrurile pe măsură. Te rog, spune că mașina ta e bubuită. Cum, frate? A sărit, era să bubuiești niște server. Și primești ca pe orice server, primești payday fiecare oră. Dau stats. Avem playing 0,23 de ore. E parcă 23 de minute. Nu, nici chiar așa. 2 ore jumate, cam așa. Da. Pentru că tot ieșeam și intram și n-am primit payday-uri așa de mult, de asta n-am 2 payday-uri, că dacă aveam 2 payday-uri puteam să am level 2, dacă primeam 2 puncte de respect la fiecare payday. Dar și asta. Cum să vezi chestiile alea. Se aude pământ ceva genul, pentru că așa merg ceva repede. Să mă dai de pizza, dar n-am voie, pentru că nu sunt de la pizza, băi. Hai, mă, frate. Acolo, ceva, bă, ceva. NRG. Sau DF. NRG. It's a weapon hack. Hai, ce frumos. Băi, frate. 5 minute găsesc o mașină. Sau ceva, bicicletă măcar. Bine, bicicletele sunt la spawn, da? Nu stau să mă duc acum până la spawn și iau o bicicletă. Asta cred că e deschisă. Ah, yes! Sei, Doamne! Oprește-o. Da, mă. Ok, aplici curba. Și aici la dreapta. Asta. Nu. Ui, la deal. Că doar la vale nu pot. Ok. Mă duc la hub afaci. Nu e chiar cea mai bună idee. Că asta nu urcă. De-ala asta urcă. Gardul. Încă unul. Și încă unul. Băi, mai sunt 3 garduri. Copac. Nu vezi ce patinează pe aici. Prin afară, pentru de ce nu. Sau hai că pe autostradă. Nu. Perfect. Thank you. Acum trebuie să ajung acolo ca să iau payday-ul la Miprești. Giftul. Nu mă lovesc. Bine, mă. Ok. Suntem pe autostradă, deci ne doare mic. Am pe aici. Puteți să iau pășina de tren.
de 3, nu știu, capă, degetul meu. Perfect. Ok, bine aici. Nu s-a dus deloc fiolul. What? Bine că nu sunt trenuri. Și dacă momentan filmez cu, cred că mereu o să filmez cu OBS-ul, nu studio pentru că e prea complicat pentru mine, OBS-ul normal, original, poate fi înlocuit original. Aha, avem și, am uitat să vă zic că avem și batut, puteți să dăm la batut, puteți să dăm la blackjack și la dice. Fapt, ruletă, dice și blackjack. Poate să mergem în episoadele viitoare. Bun. Așa, aici degeaba eu pentru că sunt foarte multe curbe. Aici trebuie să fie modurile. Poate că nu. Curvă. Calibulas. Încă. Bă, frate, mai vemul. Aici puteți să dăm la dice. Dice, barbut sau blackjack, cum ai zis. Ideați cu mașinuțe. Mașinuțe. Aia sunt destul de mulți leve, adică credeam că nu e niciunul. Și aici avem CNN LV. În dreapta și centrăm. Perfect. Sper că asta slash e gift. Este ceva bun. De ce? 3 ore, frate. Acum cred că mai puțin. Cât am filmat? 12 minute. Cred că e de ajuns pentru un prim episod de pe canal. Ar trebui, cred că ar trebui să fac un joc, dar cred că ar trebui să fac o imagine și să vorbesc despre viitorul canalului acesta. Dar nu prea am ce spune pentru că nu mă pricep, pentru că e prima oară. Într-un fel e prima oară. Pentru că nu am făcut chestia asta atât de serios. Adică acum chiar vreau să mă țin. Mamă, dar deștept ești. Te faci și tu față. De aici. Hai să mergem puțin și până la barbut. De ce nu? Mai avem timp. Și m-am gândit și eu să mă apuc de YouTube exact când începe școala. E logic, nu? Tu n-ai nevoie de... Bine, ia auto mașina asta. Hai să vedem. Mergem la blackjack. Ruleta asta e. Rulete. Uite acum o masă de unde se joacă ruleta. Ruleta, parcă nu de aici se jucă. Aici se jucă ruleta? Da. 16 și 19, deci în 3 ore jumate, în 2 ore jumate, pot să joc la ruletă. Momentan, blackjack. Ok. Băgăm, că bag 200. Let amount 200 de ca. Deal. Ok, de la ora 10 și 15, bag una. 19. Please. Am luat, mă! Bine, mă! Ok, mai bag 20 ca. Hai, noroc, faci bani repede. Deal. 14. Dau stand, adică... Stand. Tai! Distracție într-un fel și suspans. Bet, deal. 3, 12. Hit. Stand. Bine, nu prea mai ce să fac. M-a luat, ești nebun. Fac o prostie, bag 5 de ca.
Este, mă, este. Așa de final. Deal. 12, una bag. 13, încă una. 14. Bă, ești nebun. Sunt prost. Bag toți banii, bag picior. Încă, sau hai să bag 400. Oh. Hai că bag pe toți, bag. Stai, așa e tic-tac. Așa. Deal. 19. Stai, n-are cum să iei de 9 în pan. A dat un... Am rămas sărac. Acum mai pot să bag un dice. Dice. 88. Da, lost. Mulți. Cât ai zis că bag? 50. O să fie lângă mine. Nici nu. Hai mă să-mi bagi un dice. Tot cam este un dice. 5 secunde. 2. A, nu, frate. Nu fi târfă. Câștiga 700 ca ești prost. S-a văzut aia 2. A, da. Câștigat asta 100 ca ești, a plătit. Hai mă, bag, frate, bag un dice. Hai mă, frate, să nu mă bag. A pierdut la 100 ca. Hai mă, frate, care faci tu? Faci dice? Bad. Dice 50. 2. Dice 3, 3, 9, 5. Deci ca. Hai, nu. M-a luat. Mereu pierd la chestia asta să-mi bat piciorul. Da. Primul episod am pierdut un caca. O să stau ceva să fac. Nu. Nu, deci cred aici că terminăm episodul ăsta. Primul episod pe canal. Eu am fost pierdut.